Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou episod de acest canal de Car Parking Roleplay. Astăzi vreau să mergem la service în Constanța, să pun cauciucuri de iarnă, că le-am de vară, n-am mai schimbat. Că tot dacă a venit iarna, na, să schimbăm la mașină. Așa. Așa. Mă clansonează ăștia. Da, ușor, că v-am spus că alunecă. Și na, schimbăm jantele și na. Ia să vedem. Așa. Stați că e roșu. Verde, așa. Ia să-i dăm. Așa. Și revenim când ajungem aproape în Constanța, la service. Și na. Și da, fraților, aproape am ajuns la service. Mai avem puțin. Îi dăm ușor. Să întoarcem aici. Nu e problemă. Oricum. Întoarcem. Și na. Așa. Frâna de mână. Revenim după ce îi băgăm astea, cauciucurile de iarnă și na. Gata, fraților, acum urmează să pun cauciucurile. Și na. Așa. Ia să văd ce mai este pe telefon. Aici. Așa. Revenim după ce o dăm jos și o facem. Și na. Gata, fraților, ia să văd dacă e gata. Da, e gata. Ia să vedem. Bă, ești nebun? E, na. Faine. Și na. Și na. Cam atât cu acest episod aici. Ne revedem data viitoare și na. Ciao les.